Bogdan. Ungure, hai mă încot, băi hai! Nu vreau, nu vreau! Mă treci mă, nu mă faci ce mă dream din onie! Nu vreau! Hai mă, că e rândul tău! Următorul! Ungure, treci mă, săru mâna! Bună ziua! Prietenul meu aici vrea să se înscrie la o post liceală. Și-a picat bacul și ar vrea să o apuce pe drumul unei meserii cinstite care să-i asigure un venit. Minte, doamnă, el vrea, nu eu. La ce specializare doriți? Apoi n-aveți voi ce specializare vreau eu. Cum să nu? Aveți de unde alege. Frizer, ospătar, nu vă tentează. Nu, eu sunt așa un spirit mai creativ. Eu trebuie să mă dezlănțui. Ceva mai interesant n-aveți. Ha! Spirit creativ, ha! Dar ce post liceală-ți dorești tu, băi? Nimeni drum ce ești. Ceva de Facebook? Cum? Păi să-mi vezi cum să stai pe Facebook eficient. Vai, dar complicat-i să luzărești toată ziua pe net. Păi bă, există tehnici care trebuie perfecționate. Cum să postezi, cum să dai like, la ce ore. Da, și adevărul că-ți trebuie școală pentru așa ceva, da, da? Na bine. Nu, n-avem așa ceva. Vă puteți înscrie la o post liceală de agricultor dacă doriți strungar. No, eu am pretenții de la mine totuși. Dar ce v-ați dorit, domnul Einstein? Dacă doriți, puteți face post liceală de dulgheri sau șurubător de șurubător. Nu, nu-mi place ce aud. Mă, da ție nimic nu-ți place, dar ce post liceală vrei tu, domnul președinte? Să-ți reamintesc că tu n-ai nici bacul luat, băi, ciuriburii. Păi nu știu, bă, uite, mi-ar plăcea să fiu degustător de bere. Nu există așa ceva, domnule, degustător de vinuri, poate. No, e ok și cu vinuri, băutură să fie. Da, dar pentru asta vă trebuie bacul luat cu 10 la română. Ce, ca să fiu? Vezi, bă, ungure, străbă cartie să fii bețiv, mă. 10 la română, de ce? Domnule, ca să fiți degustător de vinuri, trebuie să fiți un bun poet. Acolo nu e vorba de vin, e poezia vinului. Poet, dar știu poezii. Iepuraș în iarbă, bații-bații tarca. Și am gusturi bune la drojdii. Stimabile, aici nu e vorba de gusturi. Va trebui să le explicați oamenilor poetic de ce un vin e catifelat, de ce are un buchet floral bogat. Cum să aibă buchet vinul? Păi, vedeți, asta vă spun, nu e de dumneavoastră. Da, post liceală de macho, n-aveți? Vă rog să scuzați, doamnă, cred că-i bat. De ce, mă? Tu, macho, mă, grasule! Domnule, ca să fiți macho, trebuie să arătați cumva și să aveți studii superioare, minim bacul cu 10 la română. De ce? Pentru că trebuie să stăpâniți arta oratorică foarte bine. Trebuie să știți să țineți de vorbă o femeie, domnule. Păi da, doamnă, eu sunt deja expert. Dacă mai fac și o post liceală, peste 3 ani umblu eu cu Mădălina Ghenea. Mă faceți să râd. Păi, eu plâng, doamnă. Dar ce e așa amuzant? Dumneavoastră, dumneavoastră n-ați putea ține de vorbă nicio vânzătoare din piață, domnule, la pregătirea pe care o aveți. Nu, serios, dar o secretară aș putea? Poftim? Păi uite, te țin la povești de 10 minute tu și nici măcar n-am bacul luat. Hai, Chichita, predă-te, ieșim la un suc. Unguru Bulan.